Martinus, ajutat de Dimitrov. Bulgarul are poziție bună din care poate centra gol! 1-0 pentru FC Botoșani din minutul 4. Înscrie Otilo Hodnog. Eroare mare în defensiva oltenilor, care, iată, se vede învinsă după doar 4 minute. Meciul cu ASEA, iată, superioritate au avut moldovenii în zona lui Vătăjelu. Achim a strâns în centru, Popov a stat destul de departe. Mari erori în defensiva echipei lui Emilson. Îl preferă pe Vajvari, de acolo la Dimitrov. Centrarea bulgarului spre Otilo Hodnog! Ho-ho! Senzațională reușita lui Otilo Hodnog. Minutul 42. Fantastic golul pe care îl marchează Hodnog, surprins. A doua pasă de gol pe care Dimitrov o dă lui Otilo Hodnog. Fantastică ratată și poltenii în continuare nu fac schimbări. Martinus! 3-1 pentru FC Botoșani. Un gol care îi poate fi atribuit în mare măsură destul de bine. Iată pasa pe care o dă Cabrera. Aici Bălgrădean dă să iasă, face un pas înapoi, după care mai vine unul în față, însă era deja prea târziu. Martinus înscrie un gol foarte frumos. E prima sa reușită în acest sezon. Roman a câștigat cam toate duelurile aeriene. Batin, Vajvari, centrare bună pentru Roman, gol! Gol FC Botoșani. Tocmai ce spuneam că trupa lui Cristi Pustai totuși nu a renunțat la luptă. Dan Roman, nimeni nu l-a urmărit pe Roman. Excelentă și această pasă a lui Vajvari. Reluare la colțul scurt. Călin Marin, ca nu cumva Cânu să greșească, să mai vadă un galben. Da, frumoasă această combinație. Ivanovici care gol! Botoșani în sfârșit sparge viața. Cât de greu se deblochează acest scos Roman. Își reîntregește linia mediană Cristi Pustai. Iată ce înseamnă să ai mulți jucători în atac. La un moment dat se pierd și fundașii adversi. Ivanovici vine fără marcaj, Melinte e mult în spatele său. Combinația foarte frumoasă, Ivanovici pentru Hodnog. Ivanovici dă și pleacă de la marginea careului de 16 metri. Finalizare frumoasă. 1-1 FC. O pasă bună, Dan Roman, scapă Roman, gol! Gol! Roman, spuneam că a marcat sezonul trecut în poarta Stelei. Iată și felul în care se manifestă Dan Roman, departe de el, fundașii Stelei. Iată de unde vine Roman. Bun, acel control cu pieptul, încearcă să-l blocheze, să-l incomodeze Ghierme. Dar stă foarte bine pe picioare Roman. Șutează imparabil. Martinus pentru Hadnaghi, un dribbling, centrare, Martinus cu capul, gol, extraordinar, în mai puțin de 2 minute FC Botoșani înscrie de 2 ori, este 2-1 pentru moldoveni. Câștigă balonul, îi pasează lui Hadnaghi, acesta îl întoarce pe Toșca și de la 11 metri marchează cu capul de pe picioare Martinus. Mingea se duce în plasa laterală. E clar că nici Mirel Rădăuț, poziția sa în echipă, aș spune, pentru moralul său. Popovici, Ivanovici, centrare destul de bună și este gol! Cabrera egalează la 3. M-am tot întrebat unde este Cabrera.
Și iată că apare la finalizare. Ne-a obișnuit mai mult cu pase, cu realizări de acest gen, dar iată că reușește să și înscrie. Este golul 3 din acest campionat. N-a limpezit jocul la mijlocul terenului pentru FC Botoșani așa cum ne așteptam, dar înscrie un gol frumos. Plonjonul lui Cojocaru inutil. Câștigă acest duel cu Ghierme, centrarea rezervei Ivanovic. Popovic este lângă el, centrează destul de bine și e gol! Mie mi s-a părut că mingea a depășit linia, este 1-0 pentru Botoșani, este și o ezitare al Brașovului. Revedem faza, centrează Dimitrov, depășit Rădoi. Ce plasament foarte rău al ambilor fundași centrali și apoi greșeala portarului. Da, foarte rău iese și Litovka, trimite acolo din cădere Hodnoghi. Iată, aici se oprește, ezită puțin Litovka în momentul în care decizi să ieși de pe linie. Degeaba au avut superioritate numerică moldovenii, poarta este goală! Gol! Ivanovic a uitat pur și simplu de Ivanovic. Cei de la FC Voluntar n-avea cum să... Aici a lui Dimitrov, din nou Dimitrov. Oleu, și ce liber e Ivanovic, avea timp să mai facă o piruetă acolo. Cred că era o jumătate de careu neacoperită de ilfoveni. Știi că sunt 4 goluri în această seară, dar pentru urcarea lui Dimitrov. Fiulov cere Dimitrov, bună combinație a Dimitrov în fața porții, gol! Attila Hodnaghi reușește să înscrie minutul 37, 1-1 FC Botoșani Petrolul. Foarte bine s-a dezvoltat atac din acest campionat. Centrarea lui Dimitrov. Destul de larg marcajul, nu poate bloca centrarea. Nici portarul Alberto Cobrea. Centrare la marginea careului mic, îngadă, gol! FC Botoșani deschide scorul în minutul 14. Reușește să înscrie și centrarea e bună, excelent. Excelent se impune în acest duel aerian îngadă. Frumos plasament al lui Vici și e o situație foarte bună pentru FC Botoșani. Pasa lui Popovic pentru Hodnog, driblingul lui Hodnog și șutul cu stângul, Popovic, gol! FC Botoșani conduce cu 2-0. Minutul pe piciorul stâng, intervenția bună a lui Mingote în primă fază, dar faza îi aparține până la urmă lui Popovic, cel care îi pasase lui Hodnog. Iată, 4 goluri deja marcate de... Și va trimite probabil spre poartă. Vașvari respinge în față, Mingote, gol! Cucu în minutul 95. Cristi Pustai, fostul antrenor al Pandurilor. 3-0. Botoșaniul obține o victorie uriașă în deplasare pe terenul echipei clasate pe loc. De vedere s-ar putea să se autodepășească, dar spuneam, o centrare bună, gol! Îngadă deschide scorul în minutul 30. Revedem faza, centrare simplă, Îngadă scapă mereu de marcaj. Foarte bine la fazele fixe. În ultimele 5 deplasări aici, poziție bună pentru Martinus. Martinus și văd că îi blochează deocamdată unghiul de șut. Este însă 2-0 pentru FC Botoșani. Fulop înscrie până la urmă din pasa lui Martinus. Iar gazdele erau mult prea avansați. Văd că este inspirat în fața lui Martinus, dar apoi nu mai are ce să facă la această finalizare pe colțul scurt. Cel bate Martinus, este gol!
Gadeu deschide scorul în minutul 13. Încă un gol marcat de fundașul central Camerun. Se eliberează din marcaj, a plecat de lângă Gabi Giurgiu, trimite cu pământul, plasează această minge, Matache nu poate interveni. Și cred că a fost execută același Vajvari, pași mărunți, Vajvari, gol! Gol superb marcat de Gabriel Vajvari și este 2-0 pentru FC Botoșani. Iarăși o minge cu pământul. Așa a tras și mai devreme, dar atunci a trimis pe direcția portarului. Puternic. Centrarea lui Fiulop arată bine în Gadeu și e gol! Martinus marchează pentru 3-0. 30 de minute de vis pentru FC Botoșani. Iată pe Gadeu, reflexul lui Matache și finalizarea lui Martinus. Da, în continuare mă întreb totuși de ce trebuie să stea Giurgiu la aceste faze fixe cu Gadeu. Hadnaghi pleacă după această minge, poziție regulamentară, Hadnaghi în care Martinus face 4-0 în minutul 75. Regulamentară, Hadnaghi. A fost o intervenție a Vitin, dar mingea ajunge exact la Martinus. Ivanovic care pasează lui Hadnaghi. Aici am crezut că timpul va respinge din alunecare. Iată din nou pe Voineag. Aici greșește. Pierde în fața lui Martinus. Petre Ivanovic, este Matache, poarta e goală. Gol! Gol pentru FC Botoșani în prelungiri. 5-1. 5-1 pentru FC Botoșani contra Concordia. Chiar cum vorbeam de Voineag. Pasa foarte frumoasă, cu efect, pe poziție viitoare, cel care depășește acolo pe timpul. 3 goluri în acest meci pentru Petre Ivanovic. Toate au fost marcate acasă, am scris cu Timișoara și cu Voluntari.